Peștii telescopului sunt unul dintre cei mai bizari locuitori ai acvariului. Este foarte prietenoasă, dar nu este foarte populară printre acvaristii. Faptul este că asigurarea ei cu condiții adecvate este o sarcină destul de dificilă. Datorită caracteristicilor lor anatomice, telescoapele nu tolerează concurența cu alte specii și necesită o atenție sporită din partea proprietarului. Descriere și habitate. Peștele telescopului sau dragonul este una dintre cele 125 de specii de pești crescuți artificial. La fel ca alți reprezentanți ai acestei specii, patria peștilor este telescopul pentru acvariu, China. Acolo, primii reprezentanți ai acestei rase au fost crescuți prin selecție direcționată din crapul de herring care trăiește în mici, bine încălzite de rezervoarele solare. În condiții naturale nu apare. Telescopul are un aspect foarte exotic. Corpul lor este în formă de ou, ușor scurtat. Aripi oare largi din voal. Aripa caudală este lungă, uneori poate depăși lungimea întregului corp al peștilor, dar principala caracteristică externă a telescoapelor este ochii lor uriași și nefiresc. Sunt diverse ca dimensiune, formă și direcția axelor, iar diametrul lor poate ajunge la 5 cm. Există doi tipuri de telescoape, solzos, fără scal. Kinds monocolor și variat, mărimea variază în funcție de specie, maxim 20 cm, minim 10 cm. Pestele negru al telescopului este cel mai comun reprezentant al acestei specii de pești aurii. Capul, corpul și toate aripioarele sunt profund întunecate. În plus față de peștele auriu negru, telescoapele roșii, aurii și pestrițe, panda, poiană, sunt populare. Atenție! Saturația culorilor depinde de iluminare, nutriție și chiar de culoarea solului. Întreținere și îngrijire. Telescoapele sunt animale de companie destul de complexe în ceea ce privește conținutul, care este asociat cu trăsăturile lor anatomice, ochii bombați, pentru care este apreciată această specie, aduc doar necazuri proprietarilor lor. În ceea ce privește numărul diferitelor boli și leziuni ale organelor vizuale, acest pește este pe primul loc. Prin urmare, sarcina acvaristului este de a oferi telescopului un mediu confortabil și siguranță. Pentru a face acest lucru, trebuie mai întâi să alegeți acvariul potrivit. Un pește cu ochi mari nu poate exista într-un rezervor rotund. Refracția anormală a luminii duce la pierderea irreversibilă a vederii. Forma optimă este un dreptunghi sau pătrat. Volumul minim pe persoană este de la 50 de litri. Datorită faptului că telescoapele sunt pești mari, cu un apetit bun, apa tinde să se polueze rapid cu produsele activităților vitale. Pentru a preveni excesul de compuși azotați toxici din apă, aveți nevoie de instalare puternic filtru cu o capacitate de 3 volume, de acvariu pe oră și aerator compresor. Săptămânal schimbare în acvariu de la 30% din apă și curățați acvariul în mod regulat. Lansați melci în acvariu, ceea ce va reduce cantitatea de depozite de alge și va ajuta la menținerea curății. De asemenea, din motive de siguranță, peștii telescopului au nevoie de un acvariu spațios, fără elemente decorative inutile. Grotele, casele și lemnul de plutire instalat pe fund provoacă deseori răni oculare și leziuni ale aripilor valului. Prin urmare, este mai bine să nu le folosiți deloc în proiectare. Spre deosebire de elementele artificiale, algele sunt un must-have pentru acvariile telescopice. Atunci când le alegeți, ar trebui să luați în considerare. Peștele va mânca activ vegetație, deci algele trebuie să crească rapid. Plantele cu frunze rigide pot deteriora ochii telescoapelor și voaluri de aripioare. Puteți planta orice plante cu frunze mari și rădăcini puternice, capsulă de ou, vallisneria, sagittaria, elodea. Tipul de sol în care sunt fixate plantele are, de asemenea, o mare importanță. La fel ca rudele lor cele mai apropiate,
Peștii aurii, telescoapele adoră să se sapă în el. Prin urmare, pietre prea mari sau prea mici le pot răni. Parametrii biochimici ai apei sunt singurele lucruri pentru care telescoapele nu sunt deosebit de solicitante. Duritate admisibilă, 8 la 25 pH, aciditate, 6,5 la 8,0 pH, temperatura optimă, 12 până la 28 grade. Cu cine se înțelege? Telescopul nu este absolut agresiv și se distinge prin încetineală și dispoziție pașnică. Prin natură, au o vedere foarte slabă, cu greu găsesc mâncare și nu pot observa pericolul la timp. Cea mai bună opțiune pentru păstrarea lor este un acvariu separat pentru specii. În acesta, riscul ca peștii să rămână flămânzi sau alte organisme acvatice să îi rănească este minimizat. Dacă se ia decizia de a păstra telescoapele împreună cu alte specii, trebuie să le alegeți doar pentru a calma vecinii pașnici. Telescoapele sunt bine compatibile cu peștii aurii, somnii, peștii zebră, spini, coz de voal și sibunkins. Ar fi o mare greșeală să găzduiești pești activi, prădători sau agresivi de orice dimensiune cu telescoape. Acestea includ gourami, tetras, coada sabiei, heracin, suntaroate, cocoș, barbele, ciclide, ciclozome. Astfel de vecini pot paraliza telescoapele lente și le pot tăia aripile din voal. Ce să hrănești în acvariu? Peștii cu ochii bombați sunt absolut nepretențioși față de alimente. Ei absorb cu ușurință orice mâncare oferită în orice cantitate. Principala regulă atunci când întocmește o dietă pentru ei este că alimentele trebuie să fie echilibrate și variate. Meniul include alimente vii, coretrat, vierme de sânge, tubule, vierme, creveți, verdeață, criptocorine, capsule de ouă, elodea, vallisneria, citrona și amestecuri uscate destinate hrănirii zilnice a peștelui de aur. Când vă hrăniți, trebuie să respectați următoarele reguli. Rata de zi cu zi ar trebui să fie 3% din greutatea peștelui. Din cauza vederii slabe, peștilor le este greu să găsească mâncare. Prin urmare, este mai bine să le hrăniți într-un loc special desemnat. Timp estimat pentru care peștele ar trebui să-și mănânce porția: 20 de minute. Alimentele nemâncate în acest timp trebuie scoase din acvariu. Mâncarea trebuie să rămână la suprafață mult timp. Pentru aceasta, este recomandabil să utilizați un alimentator special. Telescoapele nu pot ridica alimente de jos. Reproducere. Telescoapele apar în primăvară. Procesul în sine nu este deosebit de complicat, dar necesită o pregătire preliminară. Dacă nu luați măsuri în avans, telescoapele pot depune ouă în acvariul general. Dacă s-a întâmplat acest lucru, atunci cu un grad ridicat de probabilitate nu ar trebui să se aștepte apariția puilor. Ouăle și larvele vor fi consumate de peștii mai mari. Pentru a preveni acest lucru, trebuie să pregătiți un spațiu de reproducere, un mic acvariu pentru reproducere și creșterea animalelor tinere. Parametrii apei din acesta ar trebui să fie după cum urmează: temperatura 24, 26 grad punct și virgulă, duritate 10 pH, aciditate 6 la 7,5 pH. Așezați câteva alge în partea de jos sau puneți mușchi javanez. Disponibilitatea la reproducere poate fi determinată de diferențele care apar între bărbați și femele. Dimorfismul sexual în telescoape apare doar în timpul sezonului de reproducere. Abdomenul femelei devine rotunjit, iar masculii au tuberculi albi pe branhii. Pentru reproducere, sunt selectați indivizi sănătoși care au atins vârsta de 2 ani, având cele mai magnifice voaluri și ochi localizați simetric. Perechea selectată este plantată timp de 2 săptămâni și hrănită abundent cu alimente vii. Sunt lansate seara în spațiul de reproducere, mai întâi femela și câteva ore mai târziu masculul. Spawningul în sine începe de obicei a doua zi dimineață. Femela este capabilă să depună până la 2000 de ouă la un moment dat. După finalizarea reproducerii,
cuplul este transferat înapoi în acvariul comun. Dacă acest lucru nu se face, pot distruge ouăle. Perioada de incubație este de aproximativ 96 de ore. Larvele eclozate nu se mișcă și nu au nevoie de hrană. Vor putea nota independent numai după 3 la 4 zile. Apoi, puteți începe să le hrăniți cu cea mai mică hrană. Puii sunt eliberați în acvariul general după ce lungimea lor atinge 5 cm. Devin maturi sexual la vârsta de un an și jumătate. Cât timp trăiește un pește telescop într-un acvariu? Telescoapele, ca toți reprezentanții decorativi ai familiei crapului, aparțin ficatului lung al lumii acvatice. Speranța lor medie de viață este de 10-20 de ani. Cu toate acestea, trebuie remarcat faptul că această afirmație este valabilă doar pentru peștii care trăiesc în condiții confortabile. Îngrijirea proastă, apa murdară și hrănirea necorespunzătoare pot scurta durata de viață la 5 ani. Concluzie. Telescoapele sunt apreciate nu numai pentru aspectul lor ciudat, ci și pentru inteligența rapidă. Se obișnuiesc atât de mult cu persoana care îi pasă de ei, încât își permit să fie mângâiați și chiar să înoate în palma mâinii. Distribuie pe rețelele de socializare.